Am revenit cu partea 2, pentru că am văzut că partea 1 v-a plăcut foarte mult și da, să începem. Frate, ceasul ăsta mă enervează. Închide-l. Așa. Deci, astăzi mergem la zoo cu tata și de-abia aștept. De-abia aștept să merg la zoo astăzi. Andreea! Oh, bună dimineața! Neața! Deci, astăzi vom merge la zoo cu tata. Ce părere ai? Da, de-abia aștept! Ce fain! Bine, haide să mâncăm, să mergem să mâncăm și să o trezim și pe mama și pe tata. Ok. Deci, Andreea, da, acum haide să mâncăm și apoi îi trezim și pe mama și pe tata. Ok. Gata, eu mi-am luat apă și o prăjiturică. Ok, eu mi-am luat o banană. Nu mai am mâncat de mult banane. Deci, eu mi-am terminat prăjitura și apa pe care mi-am pus-o. Ok, și eu. Eu îmi pun paharul la ghiuvetă. Ok. Gata, mi l-am pus. Acum haide la mama și la tata să-i trezim. Bine. Tată, treziți-vă! Mamă, trezește-te! Frate, acum este dimineață. De ce n-ai trezit? Ați uitat? Astăzi mergem la zoo. M-ați trezit și voi din somn. Desigur că nu am uitat. Da, n-am uitat. De că mă duc să vă fac de mâncare. Mamă, dar noi am mâncat deja. Atunci mă duc să vă fac bagajele. Bine, noi mergem în camera noastră. De Andreea. Abia aștept să merg la zoo. Și eu la fel, n-am mai fost de mult timp. Da. Eu mă duc să-mi fac părul. Ok. O întrebare, ce vine mai bine, fundița aceasta sau o floare? Fundița, eu zic. Ok. Am terminat să mă fac. Ok. Am luat și telefonul, iar acum haide să pornim. Haide. Tată, noi am terminat. Eu v-am făcut bagajele. Poftim, Andreea, bagajul tău. Poftim și ție. Poftim și ție, Stacy. Mulțumesc, mamă. Cu mare drag. Haide, tată, să mergem. Acum vin. Bine că ai ajuns, fetele sunt nerăbdătoare să meargă la zoo. Vedeți pe aici, fetelor și tata. Veniți după mine. Mamă, eu cu Andreea vrem să mergem singure cu mașina, iar voi mergeți cu cealaltă mașină, ok? Bine, fetelor, dar să aveți grijă, vom fi mereu în spatele vostru. Cu tata ne-am urcat. Urcat și noi. Pregătită pentru drum. Tata, am ajuns. Doamne, de-abia aștept să văd grădina zoologică. Coborât și eu, iar acum haide să intrăm în grădină. Haideți să intrăm! Intrați voi primele pentru că sunteți mai curioase. Bine, mamă! Wow, ce intrare superbă, Andreea! Frumos este aici. Mamă, tată, veniți și voi. Aveți răbdare, acum venim. Că ați ajuns să vedeți ce iepuraș frumos am găsit. Că ați venit așa repede. Vreau să vedeți ce iepuraș drăguț am găsit. Oh my God! Mamă, uită-te la acest cal frumos, ce coamă lungă are. Ce faci, măi, drăguțule, aici? De ce ești singur? Mama, vino să mângâi acest iepuraș drăguț. Stacy, vezi că sunt niște cireșe verzi lângă tine. Ia-le și vezi dacă poate iepurele să le mănânce. O bună idee, Andreea, mulțumesc. Uite, micuțule, niște cireșe, îți plac? Oh, bine ați venit aici la grădina noastră zoologică. Puteți să explorați această grădină zoologică, dar să aveți și un pic grijă pentru animalele mai mici. Wow, mamă, uite-te la calul acela gri, ce frumos este. Wow, mamă, da chiar. Ia du-te la el și mângâie-l.
Doamnă, are voie să atingă ăla sau este sălbatic? Da, desigur, toate animalele pot fi atinse. Ce veste minunată! O, fetelor, să știți că mă duc și o leacă să iau o cafea. Tata, noi te așteptăm aici. În timpul acesta, nimeni nu știa ce se va întâmpla acasă. Nimeni nu se așteaptă ce se va întâmpla. Voi urca pe scările acestea, iar ei nu o să mai aibă bani niciodată. Ce fraieri și-au lăsat banii pe jos! Gata, am terminat, iar acum trebuie să... Fetelor, am venit înapoi. Fetelor, eu zic să plecăm, s-a cam înserat afară. Da, mama voastră cam are dreptate, trebuie să plecăm acasă. Of, bine. Pa, iepurilă. Au, bine, mai aș vrea să stau, dar s-a înserat afară. Seară bună, la revedere! Seară bună la fel, fetelor. Oh, nu, Olivia, am uitat să închidem ușa din dormitorul nostru. Nu ai închis-o tu? Ți-am zis să o închizi. Am uitat! Ai, ce ne facem? Ziceți, prieteni, cum este mai bine? Să sunăm la poliție acum, înainte să ne uităm pe camere de supraveghere, sau să ne uităm întâi pe camere și apoi să sunăm? Prieteni, cam asta a fost videoclipul. Vreau să-mi spuneți dacă